Bună ziua, doamnelor și domnilor! Întrerupem programul obișnuit care se desfășura pe canalul Moraevo și conform căruia trebuia să realizez un videoclip votat de dumneavoastră pe grup Astrograma 11 septembrie 2001, dar care necesită un research mai intensiv și va dura cel puțin o lună pentru a fi finalizat, pentru a vă relata când va începe războiul din Ucraina, vorbind mai precis despre conjuncția Venus-Marte din anul curent 2022, care conform calculelor mele astrologice este legat de această chestiune mai delicată. Nu vreau să aduc în atenția tuturor membrilor și a lumii întregi genul acesta de informații, dar am zis să nu fiți chiar în beznă totală cu privire la un cadru de timp când ar putea începe războiul, care este o realitate fie că vrem sau nu, și trebuie să digerăm și acest trist adevăr. Lucrurile nu se îmbunătățesc, negocierile diplomatice trebuiau să aibă loc pe un tranzit favorabil, nu pe tranzitul planetei Mercur în mișcare aparent retrogradă, și orice pact sau mână bătută în acest tranzit este incert, neserios și sortit eșecului, așa că puteți da uitării că se vor înțelege cele două părți la ceva în acest sens în această perioadă. Bun, să trecem la problemele cu adevărat spinoase, războiul și legătura pe care o văd eu în viitorul tranzit al planetelor Venus și Marte, care vor face unghi de 0 grade sau unghi perfect al conjuncției și care se va manifesta deosebit de exploziv. Același unghi a stabilit bombardarea Serbiei de către NATO, printre altele. Ca să înțelegeți această conjuncție, când se întâlnesc aceste două planete, cumva sunt ca yin și yang, plus și minus, și când se ciocnesc și în harta astrologică a unui individ, dau trăsături de furie care stă să răbufnească în orice moment. Este conjuncția pe care o au, din păcate, atât președintele României Klaus Werner Iohannis, cât și președintele Republicii Moldova, Maia Sandu. Deci încă nu am văzut nimic exploziv la acești doi președinți. Totuși, în ședințe vă asigur că e cu adevărat o situație total diferită față de cea de pe micile ecrane. Venus indică plăcere și răsfăț, să zicem satisfacerea unor nevoi ce țin de relaxare, iar Marte vine în viteză, vrea acum, e războinic și te ia cu patul pe sus. Conjuncția aceasta Venus-Marte va fi în unghi perfect în data de 16 februarie 2022, doar că se poate manifesta dezvoltând tot felul de revolte, în cazul nostru revolte în câmpul muncii, proteste, dar și proteste ce au legătură cu războiul sau atitudini războinice, ce afectează masiv felul cum se desfășoară munca în România, datorită faptului că tranzitul se situează în Casa Muncii. E felul cum se desfășoară munca, deci ne putem aștepta la un haos generalizat pe străzi. Pot ieși la protest atât angajații poliției, pompierii, spitale, dar și în privat observă o tendință îngrijorătoare cu privire la răutățirea unor condiții de muncă dintr-o serie de domenii. Transport, fie că vorbim de angajați de taxi care nu mai au aceleași venituri ca înainte și sunt nevoiți să stea mai mult la job, fie în transport public, lucru care se manifestă deja și, deși au dat puțin înapoi angajații STB București, trimițând doar 3 tramvaie și 10 autobuze pe traseu, și aparent e o revenire doar temporară, fiindcă e Mercur retrograd, cum vă spuneam mai înainte, însă cred că lucrurile se vor agrava și în alte sectoare unde vor apărea manifestații. Angajații din retail sunt foarte epuizați, cei care au afaceri în Horeca suferă enorm atât din cauza lipsei clienților, dar și din cauza lipsei personalului. Se poate crea o situație și din interiorul instituțiilor statului, dacă instituțiile statului sunt pline cu oameni apărând interesele Rusiei, și dacă acest lucru e corect, probabil că nu se va interveni în cadrul manifestațiilor, ori foarte puțin. Repet, oricând după data de 4 februarie 2022, ora 1:59, se poate porni nebunia, culminând cu primele focuri ale războiului, cu cât tranzitul celor două planete în conjuncție se apropie tot mai mult de data de 16 februarie 2022 la ora 16:28, ora Bucureștiului. Sunt mai multe indicații că un partener este atacat în astrograma acelui moment de 4 februarie 2022 la ora 2 noaptea, când Lilith se nimerește a fi în casa 7-a, Lilith ce ține uneori de cele mai groaznice lucruri, în casa partenerilor în semnul Gemenilor în 22 de grade. Asta putând însemna că primim informații că un partener a fost ucis, în cazul nostru un partener din alianța NATO a fost atacat, ori a fost îngenunchiat de la primul atac. Acum mai este un aspect pe care îl face Neptun în quadratură cu Lilith, a cărui implicație e teribilă pentru Ucraina. Dacă va fi cazul să fie atacată, și nu îl voi menționa
aici în videoclip, întrucât nu vreau să vă oripilez de-a dreptul. Nu acesta este scopul meu. Scopul meu este acela de a prezenta o informație cât mai just cu putință, prin prisma informațiilor pe care le-am acumulat în domeniul astrologiei, în cadrul clipurilor astrologice, dar și financiare în cadrul videoclipurilor cu investiții la bursă. Mulțumesc pentru vizionare și vă mai aștept în comentarii. Dacă v-a plăcut acest clip, dați like și share ca să vadă și alți pasionați de astrologie și de evenimentele viitoare și nu numai, și subscribe să fiți la curent cu ce se întâmplă pe acest canal. Dacă doriți alte informații legate de acest eveniment sau o interpretare astrologică, aveți adresa de mail în descriere sau pe pagina Moraevo Trading pe Facebook. Dacă doriți să votați ce videoclipuri să fie realizate în cadrul acestui canal, accesați grupul Moraevo, link în descriere. Acestea fiind zise, vă urez mult succes și sănătate dumneavoastră și familiilor dumneavoastră și Dumnezeu să ne aibă în pază.